ăsta roșu la o parte. Păi cu ce să închide? Nu se închide. Închide. Da-mă până la ce? Hai, până la urmă! Nicolina, fii atent, dă dracu geanta asta încoace, că nu știu, să spede, dă geanta asta, că încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi bag. Mamă, să moară, mamă, gata, că nu... Pisică! Pisică! Măi, fii atent! Să mă liniștesc, să nu prin suflet. Spune-mi ce face, spune-mi ce face acum. Taci, taci! Ce? Eu tu, fii atent. Să te iei o geantă. Eu iau și nu fac nimic. Stai! Nu și mă mișc. E un tigru fața că e tigru în fața lui liftului. Mă, nu mi-ar de glume, n-au zis că e un tigru în față, este stăpiți la cap în gură cu interviul mamii voastre. Să nu fie așa glume proaste în gura care a avut gluma asta. Băi! E cineva? Cât de prost, bă, ce disperat după interviu. E cineva? Băi, cineva? Alo? Tirați-ai dracu cu glumele voastre proaste! Nici nu mă mișc, nici nu mă mișc. Nicolina, ascultă-mă, încet. Hai să spune, Deci nu ies decât dacă îmi zic cu ochii închiși. Ce crezi că stăm? Cred că stăm aici, hai să ieși, fii atent, stai așa. De capul meu. Cât ești? Mamă, și vreau să-l văd. Ești mai mic, ești mai înalt, îi țin eu aici în sus cu geanta. Dacă ești tu înainte, te duci tu înainte, uite așa și vin și eu după tine. Uite așa, stai să ți Păi tu ce faci aici? Cu cine rămâi? Stai puțin. Lasă-mă, mă, că rămân eu cu el, mă, că... Stai, bine, ies încet, ies Uite, încet. țin eu geanta asta. Ies încet, Nicolina, ies. nu țipa. Nu țipă, taci. Ușor. Ies încet. Bravo, băiatul, bravo, bravo. Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Hei! Cineva la lift? Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Băi! Alo! Băi, gata cu gluma, băi! Băi! Două ei de glumă, gata! Ce fac, Doamne, cu toate ăștia? Lasă-l, mă rog. Ce-am luat-o, mă? Lasă-l. De ce, mă, gata? Tigru la ușă. Tigru, dracu, nu era pisică. Nu pot să cred.